Bună ziua și un bun găsit din sala Arta a Muzeului Județean Ștefan cel Mare din Vaslui. Astăzi deschidem o expoziție de excepție a artistului ieșean Ioan Vânău, Memoria Spiritului. Alături de invitatul nostru de astăzi se află doamna director a Muzeului Județean, profesor dr. Ramona Maria Mocanu, și colegul meu, dr. Laurențiu Chiriac. Și vom avea o intervenție online specială a scriitorului și criticului de artă Grigore Ilisei, căruia îi dăm cuvântul. Trăim timpuri maștere. Pandemia aceasta, molima, ne împresoară cu singurătăți. Această împâclire a sufletului nostru poate fi împrăștiată prin artă. Și gestul pe care artistul Ioan Vânău și Muzeul de Artă din Vaslui îl fac, acela de a oferi publicului bucuria împărtășirii frumosului prin această expoziție, care se cheamă Memoria Spiritului, are tocmai această semnificație. E tămăduitoare pentru sufletul nostru. Împrăștie așadar singurătățile. Sigur, artistul Ioan Vânău este aici, la Vaslui, la Muzeul de Artă, într-un fel, acasă la el. Deși nu e bârlădean, deși nu e vasluian, e prin obârșia sa din Coloneștii Bacăului și e stabilit la Iași, e un fel de fiu adoptiv al acestui ținut, pentru că multă vreme a lucrat ca profesor și scenograf la Bârlad, pentru că a devenit un prieten al muzeilor din Vaslui și Bârlad, care deseori i-au acordat patronajul pentru a deschide expoziții. Aici, la Vaslui, este a treia oară când se înfățișează printr-o personală în fața publicului. A avut două expoziții anterioare, una în 2013, alta în 2015, intitulate Culoarea primăverii, Culorile primăverii și Culorile toamnei. Acum, Ioan Vânău vine în fața publicului, în aceste vremuri maștere, așa cum le numeam, cu culorile tuturor anotimpurilor. Mai ales cu culorile tuturor anotimpurilor creației sale. Sigur, un artist de talie universală, cum este Henri Matisse, spunea cândva că însemnătatea unui artist se măsoară prin semnele înnoitoare pe care le aduce limbajul lui plastic. Am citit recent într-o revistă franceză, în L'Express, această zicere a lui Henri Matisse, autorul celebrei pentru noi pânze La Blouse Romaine, și am citit totodată și cronica la expoziția sa, deschisă acum la Paris, la Centrul Pompidou, unde sunt expuse 230 de pânze ale lui Matisse, care a fost, într-adevăr, un înnoitor și, prin excelență, un maestru al decorativismului. În acest sens, ilustrativă este, într-adevăr, ia românească a lui, care a devenit celebră pe mapamont. Sigur, Ioan Vânău, prin lucrările care sunt acum pe Simeze, aici la Vaslui, nu cred că se poate socoti un înnoitor, ci, așa cum spunea Ion Irimescu într-o confesiune pe care o făcea, într-unul din filmele pe care le-am realizat cu el, socotindu-se un continuator. Sigur că și Ioan Vânău este un continuator. Un continuator care a încercat de-a lungul timpului să-și descopere sinele, cum spunea un subtil comentator al lui, Adrian Beldeanu. Și această descoperire a sinelui este un drum lung în căutarea unui limbaj care să fie propriu.
Și acest limbaj s-a țesut de-a lungul timpului prin acumulări și asimilări, prin trecere prin filtre critice și găsirea acelor elemente care la oaltă, topite într-o sinteză, pentru că Ioan Vânău e în primul rând un voluptos al sintezelor, să dea naștere acele expresii care să-l definească. Și acest drum e lung. Într-un fel, în expoziția de astăzi, vedem izvoarele lui. Și izvoarele lui sunt iubirea de peisaj, care s-a evit în copilăria lui, acolo undeva la iazurile bunicilor, privind de sub un cireș, printre crengi, o bucată de cer, sau aruncând privirile peste dealuri, cătând dincolo de ele orizontul doar bănuit. De acolo vine iubirea sa de peisaj. Sigur, peisajele cu care el vine aici nu sunt cele ale începuturilor sale. Cele din prima sa expoziție din 1987 de la galeriile artiștilor plastici de pe strada Lăpușneanu a Iașilor. Peisajele de astăzi prezente în expoziție sunt fructul acestor acumulări. Sunt rezultatul cristalizării unei viziuni, a unui mod personal, particular și particularizant de a recepta lumea și de a o reflecta, transfigurat, evident, într-o creație artistică, într-o lucrare de artă plastică. Sigur, așa cum spunea acel comentator pe care l-am invocat, Adrian Beldeanu, drumul acesta a fost un drum lung și greu, la capătul căruia însă artistul s-a descoperit pe sine. El a pornit în primul rând de la învățăturile pe care le-a primit de la dascălul său de la Liceul de Artă din Iași, Octav Băncilă, Nicolae Matiuș, un monumentalist de marcă, de forță, care i-a inoculat în primul rând apetitul pentru monumentalitate, pentru spații imense și în același timp și bucuria, plăcerea gestualității largi. Acest mod de a reflecta realitatea rezona însă cu felul de a fi, cu simțirea și gândirea lui Ioan Vânău. Și a urmat o altă etapă din care s-a degajat o altă componentă a stilului său, acel stil care face omul, colorismul. A deprins lecția colorismului cu un meșter din cei de seamă, un alchimist al culorii, profesorul său de la Facultatea de Arte Plastice, Adrian Podoleanu. Adrian Podoleanu e unul din acei meșteri ai colorismului românesc cu caracteristicile sale ieșene, care, combinând culorile de ulei cu cele de apă, a reușit să dea culorii o transparență de o strălucire aproape cosmică. Și această lecție a meșteririi culorii a deprins-o și Ioan Vânău, care e la rândul lui un colorist de stirpe rară, cu o tonalitate cromatică a lui foarte particulară, care pe de o parte preia din transparențele și rafinamentele, mai ales ale griurilor lui Podoleanu,
transpuse în manieră proprie, dar le îmbină cu acea pensulație care e caracteristică picturii de frescă. De altfel, Ioan Vânău este un călător care străbate întinsele ținuturi ale artelor, încearcă să le cunoască tainele și, în același timp, ia de acolo ceea ce este afin simțirii și gândirii lui. Și așa trece la lucru, combinând, colând, creând sinteze originale din elemente cu sorginți foarte diferite. Regăsim în pictura sa, și se vede și astăzi pe simeze, elemente care țin de suprarealism, mai ales în ceea ce privește iluzia aceasta a imensității spațiului. Regăsim de asemenea accente de abstracționism în multe dintre pânzele sale. Dar nici realismul nu este izgonit din conceptul, din poetica lucrării sale. Toate la un loc creează, prin această voluptate a sintezei de care vorbeam cândva, creează o nouă realitate, un nou stil, care este până la urmă marca artistului Ioan Vânău. Peisajele sale nu sunt rezultatul, nu sunt fructul notației directe, pentru că Ioan Vânău nu este un plenerist. El, a idoma dascălului său, Adrian Podoleanu, se impregnează de splendoarea peisajului, care îi pătrunde întreaga ființă, de emoția pe care și-o conservă cerebral, și după aceea în atelier el reinventează peisajul, îl compune folosind modalități care vin din diferite orizonturi ale artei, pe care el reușește să le topească într-o nouă și uneori într-o meta-realitate. Peisajele acestea de ultimă oră, care sunt prezente în expoziția aceasta de la Vaslui, au o cromatică a luminescenței. O luminescență care vine de această dată dintr-o așezare mai păstoasă a culorii decât o făcea odinioară. Dar această așezare mai densă a stratului de culoare nu face decât să sporească iradierea luminii ce vine din lăuntrul tabloului. Căci, așa cum remarca cândva Picasso, culoarea este izvorătoare de lumină și această lecție a fost, de asemenea, o componentă a demersului artistic al lui Ioan Vânău. Lumina lui e lumina culorilor și una cu adevărat izvorătoare. Din acest punct de vedere, un comentator al lui remarca după expoziția din 2001 de la Palatul Culturii, de la Muzeul de Artă din Iași, că Ioan Vânău ne demonstrează că colorismul ieșean, care a făcut epocă, nu și-a epuizat resursele. Din acest punct de vedere, revenind la afirmația de la începutul vorbirii mele, Ioan Vânău este un continuator. Expoziția de astăzi, albumul pe care Muzeul Județean din Vaslui l-a editat, vin să pună în lumină componentele, atributele
unei personalități care și-a croit locul său în arealul artelor plastice românești. E creația unui artist care e un căutător argonautic al unui limbaj propriu, pe care artistul, de-a lungul timpului, îl găsește și îl rafinează. Cu acest fel de a grăi iubitorilor de artă, pe de o parte, printr-o execuție tehnică care atinge deseori virtuozități, pe de altă parte, prin suculența emoției care respiră din aceste pânze, artistul a reușit să cucerească interesul și simpatia publicului ori de câte ori a expus, din 87 până astăzi, și a făcut-o în România, la Iași, la Bârlad, la Vaslui, la Bacău, la București în expoziții colective, la Chișinău în expoziții colective și peste hotare, la Strasbourg, la Paris, în Spania, la Bristol, unde ecourile au fost admirative, de mare prețuire a demersului său plastic. Felicităm pe artistul expozant care a avut curajul să iasă din atelierul său într-o vreme a ascunzișurilor mai degrabă. De asemenea, felicităm Muzeul din Vaslui, care a avut inițiativa să-i dăruiască artistului o carte a sa, care să fie oglinda acestui drum, acestui traseu spiritual, cum spunea artistul intitulându-și una dintre expoziții. Un drum care a fost mereu suitor, în care artistul s-a descoperit pe sine și mereu a încercat să adauge la autoportretul său și la portretul creației sale tușe din ce în ce mai expresive. Impresionantă este compoziția elementelor. Aceste elemente figurative, în viziunea lui Ioan Vânău, sunt ca ferestre deschise către lumea exterioară, dar și către propriul suflet. Îi dau cuvântul colegului meu, dr. Laurențiu Chiriac, să vorbească despre creația domnului profesor Ioan Vânău. Bună ziua! Universul plastic al artistului ieșean Ioan Vânău are în vedere, într-adevăr, aceste ferestre spirituale, așa cum și le-a numit cândva, în sensul că ele permit, aceste imagini deschise, permit, pe de o parte, rememorarea spiritului și trăirilor afective ale artistului, dar, într-un fel, invitându-ne și pe noi să fim părtași la această rememorare, în așa fel încât să ne regăsim cu plăcere în lucrările sale. Artistul este prezent în câteva din lucrările sale, în altele este naratorul din afara lucrării, în așa fel încât vorbim de imagini interactive care au la bază un polisemantism, în sensul că fiecărei secvențe din imagine îi se dă un rost, un sens filozofic, spiritual, astfel artistul reușind să creeze în lucrările sale o anumită materializare a tipului și a spiritului. Cum reușește artistul să facă acest lucru? Bineînțeles, acumulările de care vorbea Grigore Elisei sunt la bază și experiența extraordinară pe care o are artistul Ioan Vânău,
Dar este interesant modul inedit, aș spune, prin care vorbim de o focalizare a imaginii, de o sintetizare a ei, apelându-se fie la decorativism, la arta colajului, cum s-a și spus, dar și cu o anumită viziune cinetică, venită dinspre cinematografie. Sigur că această ecranizare a imaginii, pentru că despre acest fenomen vorbim, are rostul ei, pentru că Ioan Bânău încorporează subtil într-o lucrare pe suprafețe monumentaliste, să zicem mari, încorporează secvențial mai multe imagini care ele, recompuse emoțional de către artist, dau un întreg de flux de idei, de sentimente, în așa fel încât putem vorbi în cadrul acestei expoziții, ca de altfel și la celelalte expoziții, de mereu același compendium, din ce în ce mai bogat, de gânduri, idei, sentimente. Toate aceste lucrări au în spate o anumită tramă sensibilă, atât pe verticală cât și pe orizontală, care de fapt rețin atenția noastră către centrul de interes al lucrării. Mai mult decât atât, se mizează evident și pe incantația luminii culorilor, pe pasta viguroasă, așa cum observa și Grigore Elisei în ultimele, să zicem, creații din ultimii ani, dar mai ales și pe o geometrizare făcută tridimensional sau bidimensional în lucrările sale. Aș mai adăuga faptul că vorbim de un filozof al penelului și un psiholog al culorilor, la Ioan Bânău. Am mai spus-o și cu altă ocazie, pentru că Ioan Bânău practic recompune tot sensul artei pe care și-a însușit-o de la înaintașii săi. În sensul că Ioan Bânău este cel care își suflecă mâinile și, practic, mizează foarte mult pe forța și capacitatea de comprimare a imaginilor în mod inteligent și mai ales pe derularea lor în cadrul lucrării, în așa fel încât ea să curgă fluent către noi și să înțelegem toate rosturile lucrării. Fie că ele sunt naturi statice, peisaje, portrete chiar, altele chiar autoportrete, dar subtil făcute și, desigur, să nu uităm de această evanescență a luminii cromatice. Pentru că totul ar fi fără har dacă această lumină pe care numai Ioan Bânău știe cum să o așeze peste aceste planuri congruente, și are această rostuire de sens, și anume de a reda lucrării un sens divin. Spunea Grigore Elisei că Ioan Bânău caută dincolo de ceea ce este vizibil. Eu aș spune că Ioan Bânău a trecut în faza în care deja caută în artă cel puțin, sau prin mijloacele plastice, mai bine zis, absolutul. Absolutul pentru el, dar și pentru noi, pentru că ne ajută prin creația sa să devoalăm anumite gânduri și sentimente nobile care să ne ducă către înălțimi spirituale, către absolut. Închei prin a-i spune un sincer mulțumesc pentru faptul că de fiecare dată răspunde cu generozitate spațiului care l-a consacrat, spațiului județului Vaslui și muzeului județean Ștefan cel Mare Vaslui special, și urându-i multă sănătate și la mulți ani. Mulțumesc pentru această invitație. Faptul că condițiile sociale la ora actuală sunt așa cum sunt, totuși, de dragul de a împărtăși
frumosul semenilor, de a ajunge la esența umană, la filtru sensibil, oamenii în această perioadă chiar au nevoie de pus accent pe frumos. Și am primit cu bucurie invitația Muzeului Județean Vaslui, pentru care îi mulțumesc. Mulțumesc și Comitetului Județean Vaslui, care le sprijină în continuare cu acțiunile noastre comune. Și totodată mulțumesc și colectivului artistic al acestui muzeu, care m-am gândit eu cam de aproape 50 de ani de înființare și mă bucur că la un bilanț atât de frumos în ceea ce privește o acțiune culturală a acestei instituții, mă bucur că și eu pot să pun accentul la un moment dat și umărul pentru a impregna mai bine activitatea artistică în societatea noastră, de ce nu, și națională și internațională, întrucât Muzeul de Vaslui, după câte știu eu, este înscris într-un context cultural național și, încă o dată, vă spun că mă onorează această invitație. Eu am pornit în artă, așa cum o subliniat și domnul critic de artă și scriitorul Grigore Elisei. În anii 70 am avut ocazia să mă întâlnesc cu Adrian Berdeanu, la timpul ăla critic de artă și de teatru. Eu fiind la teatru din Bărlat, a fost curios să vadă cum lucrez eu în particular. Ei, atunci el a rămas impresionat plăcut, a scris un articol la ziarul Vremea Nouă, cum era atunci, așa, unde a scris, a avut cuvinte de laudă. Dar ce am reținut eu din acea discuție, am reținut o vorbă textuală. Ioane, lucrează că ai talent. Au rămas munții goi. Chestia asta m-a marcat la modul serios și de atunci am început foarte sârguincios să plec pe drumul artei. Așa cum o sublinea și domnul Elisei, zice, un drum al artei cu pantă de urcuș. Îi mulțumesc domnul Elisei că a sesizat aspectul ăsta în arta mea, că m-a așezat alături de mari artiști ai țării, cum a spus Ciucurencu și Irimescu, pentru care am un deosebit respect, și față de Ciucurencu, care, după părerea mea, este un mare colorist al țării, a fost și este. Nu mai departe, Irimescu, un mare sculptor. Ei, acum, desigur că drumul a fost lung, așa cum a spus și domnul Elisei, și nu ușor. Până am ajuns la sinteza din perioada respectivă. Adică din anii 2000 am început să pun problema altfel în ceea ce privește compoziția, în ceea ce privește chiar aranjarea unei naturi statice, a portretului, a peisajului, în mod deosebit. Așa este. Eu merg și mă documentez, cum am fost și vara aceasta, înainte de această expoziție, mă impregnez total cu frumosul și cu splendoarea, frumusețea asta din natura, peisajului. Asta este combustia internă a mea atunci când pornesc la lucru. Fără o detașare de genul acesta, așa cum am fost la Paris, la Strasburg, la Madrid, în regiunea Valencia, peste tot, eu am făcut o acumulare. O acumulare care să-mi slujească mie în ceea ce privește creația. În mare măsură, așa după cum observați și dumneavoastră, eu zic că această documentare mi-a prins bine și m-a ajutat foarte mult ca să
pun în valoare acele elemente care reprezintă o sinteză a celor lucruri observate de mine și natura observată de mine la un moment dat. După cum observați în această expoziție, am lucrări care m-am apropiat mai mult, sunt mai analitice, unde m-am apropiat mai mult de studiul naturii, dar sunt și lucrări care, la un moment dat, m-am mai îndepărtat mai mult de natură, de dragul compoziției, de dragul cromatologiei. Și ce este specific, la un moment dat, în creația mea, este faptul cum le îmbin eu acele elemente de surrealism, cu accente de realism, cu accente de, să spunem, de dizolvarea suprafețelor, a formelor prin clabuții, așa cum a spus o sesizat un critic francez care, când am avut expoziția în 94 la Brooklyn, unde a fost organizată sub egida Consulatului General din Strasburg, unde am făcut atunci parte dintr-o delegație culturală care am mers până în Schulzmann și am depus și coroane de flori la mormintele eroilor din primul război mondial. Ei, de acolo, de la Brooklyn, tot am mers. La Strasburg, la Bichevillers, la Paris, adică zona Alsace plus Parisul și Honfleur, Elzebiof, orașul pictorilor, acolo la Elzebiof, se vede la 3 intrări, găsești o galerie de artă. Mai mare sau mai mică, dar peste tot lucrări foarte frumoase, contemporane. Să revenim la expoziția de acum. Eu consider că, conform titlului Memoria Spiritului, este o etapă, este prima etapă reprezintă această expoziție a memoriei Sufletului, dar, de fapt, urmează să esențializez mai mult, să intru într-o relație, dacă vreți, de cosmică și macrocosmos, unde acolo spiritul se desfășoară în splendoarea lui. Spiritul este constrâns, după cum știm, de lumea materială, dar în contextul spiritual al creației, noi avem această permisiune și această putere de a merge și de a reprezenta ceea ce mintea noastră și sufletul nostru, la un moment dat, percepe. Și să ne apropiem, totuși, de realitate. Este foarte interesant ca pictor să-ți propui să reprezinți trăiri spirituale care, la un moment dat, nu au nimic comun cu lumea materială, dar, totuși, ești obligat să te exprimi prin elemente materiale. Adică culori, pânză și așa mai departe. Deci să dai stări de genul acesta, după cum realizați, cred, și eu zic clar că dumneavoastră ați realizat, nu este ușor. Nu este ușor. Dar tocmai de aia este frumos și de aia mă ancorez cu tot sufletul de această artă, care de cele mai multe ori ne dă numai satisfacție. Și bucuria cea mai mare a mea este să împărtășesc frumosul cu cei din jur. În momentul când văd că cei din jurul meu, începând de la copii, părinți până la bătrâni, se entuziasmează la un moment dat de ceea ce fac eu și le-a plăcut frumosul, eu nu pot decât să mă bucur și pentru mine constituie un curaj de a merge mai departe, indiferent, la un moment dat, de condițiile sociale care ne le oferă în cazul ăsta un conflict natural, să spunem așa, și nu social. Dar au fost situații când și conflictele sociale au influențat foarte mult creația și artiștii nu s-au lăsat, au fost întotdeauna cu foarte mult curaj și au mers pe drumul artei. Eu consider că de multe ori aceste faze, după cum o să vedem, acest context social în care noi suntem nevoiți să suportăm,
constituie la un moment dat, o să vedeți pe mai târziu, o bază al creativității. Adică nu numai în domeniul artelor, și în literatură, și cinematografie, și teatru, și așa mai departe. Eu vă mulțumesc încă o dată muzeului că m-ați înscris în acest proiect, care se va termina în final cu lansarea albumului din ianuarie și vă doresc succes în continuare în activitățile noastre deosebit de interesante. Mulțumim, domnule profesor, că ne-ați creat această ocazie, pentru că opera noastră să vă ascultăm și opinia despre creație. În încheiere, doamna director a Muzeului Județean Ștefan cel Mare din Vaslui, profesor dr. Ramona Maria Mucanu. Mulțumesc. Domnule profesor, așa v-am spus de totdeauna, domnule profesor, bine ați venit la muzeul nostru și vreau să vă mulțumesc în numele meu și al colegilor mei că ne sunteți astăzi alături. Este drept că am pornit acest proiect de ceva timp și ne-am dorit foarte mult ca dumneavoastră să expuneți din nou, pentru a treia oară, pe simenzele sălii Arta a muzeului nostru. Eu aș considera acest lucru un mare noroc pentru noi și un câștig enorm, pentru că ceea ce ne înconjoară ne bucură mintea și sufletul și ceea ce ați spus că dumneavoastră adineauri că doriți să împărtășiți sau să împărțiți ceea ce dumneavoastră scoateți în evidență prin culoare, să împărtășiți cu noi. Este drept că de această dată, spre deosebire de celelalte două dăți, când sala era foarte plină, fizic vorbesc, dar sunt convinsă că acest eveniment transmis live și apoi postat online va avea foarte mulți vizitatori, pentru că așa au ce să vadă, slavă Domnului. Eu aș vrea să mă raportez puțin la dumneavoastră ca la omul Ioan Vânău. Mai mult decât artistul Ioan Vânău, mai mult decât profesorul Ioan Vânău sau mai mult decât, știu eu, personalitatea complexă pe care dumneavoastră o dezvoltați încă din anii 70. Dincolo de culoarea pe care dumneavoastră o abordați, dincolo de, eu știu eu, abordarea sau de profunzimea abordării subiectelor pe care le abordați și mai ales dincolo de perfecțiunea tehnicii cu care lucrați, omul Ioan Vânău pentru mine este un domn, să zicem, așa, n-aș vrea să spun modest, pentru că după aceea se interpretează cuvântul. Aș vrea să-l spun ca un om sensibil, un domn pe care l-am cunoscut acum câțiva ani și care m-a impresionat dincolo de faptul că este un artist complet și foarte, eu știu, cunoscut și gustat de public în general de peste tot. M-a impresionat, eu știu, savoarea cu care lucrează și cu care mânuiește penelul. Este, eu știu, ceea ce dumneavoastră transpuneți, eu știu, este o modalitate teribilă și extrem de frumoasă prin care dumneavoastră vă transpuneți gândurile. Este o transpunere a sufletului în culoare. Eu am văzut de foarte multe ori și privesc de foarte multe ori tablourile dumneavoastră, fiind și posesoarea unuia dintre ele, și recunosc că este unul dintre cele mai frumoase tablouri pe care le am în colecția proprie și vă mulțumesc pentru că ați vrut să mi-l dați. Așa, întotdeauna m-am gândit la dumneavoastră mai mult ca artistul abstract Ioan Vânău, pentru că recunosc că nu vă văzusem și celelalte lucrări, însemnând cele legate de partea figurativă a evoluției dumneavoastră. În fața noastră, de altfel, se găsește, știu eu, un traseu inițiatic, evident, care nu s-a terminat, nu se va termina și eu aștept cu mare interes, nu numai eu, cred că toată lumea și mai ales noi, cei din Muzeul Județean Ștefan cel Mare, așteptăm să vedem următoarea etapă. Pentru că în fața noastră acest traseu, evident, secvențial, așa cum este el și cum a observat toată lumea că orice artist are anumite perioade în viața lui artistică, sunt anumite perioade. Și perioadele respective sunt, eu știu, așezate pe pânză
folosind anumite culori, anumite tehnici și așa mai departe. Dumneavoastră ați reușit, într-adevăr, și nu o spun doar eu, care sunt un consumator, eu știu, mai ocazional al lucrărilor dumneavoastră, mă refer la cei care s-au exprimat deja, cum este domnul Elisei, văzându-vă cum ați evoluat în anii 70 și până în momentul de față. Este o viață de om. O viață de om, o viață frumoasă, plină. Mă bucur astăzi să-i văd pe copiii dumneavoastră pe care i-am cunoscut și să știți că este mare lucru ca dumneavoastră să-i aveți alături atunci când, știu eu, sărbătoriți o anumită etapă din viață și mă refer la cea artistică, pentru că pe cealaltă oricum îi aveți alături. Și bine ați venit la noi, mă bucur că ne sunteți alături. Aș vrea să mă opresc aici, pentru că eu despre dumneavoastră și am spus-o și cu altă ocazie și am spus-o și, eu știu, în cercul mai puțin publice, să zicem așa, sunteți unul dintre artiștii pe care îi iubesc foarte mult și care mie îmi spun foarte mult prin arta pe care o abordează. Recunosc că partea aceea de abstract îmi este mult mai apropiată. Probabil că asta am simțit eu mai mult, dar am rămas foarte surprinsă și vă felicit că ați trecut prin toate etapele pe care le poate avea un artist, coloristic și din ceea ce privește tehnica, asta însemnând clar că sunteți un artist complex Și complet. și complet și câteodată complicat. pentru că nu toată lumea poate să aprofundeze sau și să înțeleagă ceea ce dumneavoastră ați așezat pe pârnă. Mulțumim tare mult că ne sunteți alături întotdeauna și că ați acceptat să expuneți pe simezele Muzeului Județean. Din păcate, perioada asta este puțin altfel, dar eu sunt convinsă că veți ajunge la inimile tuturor celor care ne privesc astăzi și poate veți accepta o altă invitație într-o altă etapă a dumneavoastră, artistică și nu numai, să veniți din nou alături de noi, să așezați din nou lucrările dumneavoastră pe simeze și să ne vedem sănătoși și atunci, și să vedem și albumul și întotdeauna vă garantez acest lucru, că Muzeul Județean va avea ușile întotdeauna deschise pentru dumneavoastră. Încă o dată mulțumiri că sunteți aici alături de noi. Le mulțumesc colegilor care întotdeauna s-au preocupat ca expozițiile noastre să arate așa cum arată și sper, domnule Vânău, că au reușit să vă mulțumească prin modalitatea în care au făcut expunerea. Da. Sper din tot sufletul că vă stimulează să veniți și data viitoare și să ne arătați cam ce ați mai lucrat. Încă o dată mulțumiri. Eu vă aștept pe toți cei care astăzi ne priviți să ne fiți alături la Muzeul Județean, în sala Arta și privind tururile virtuale ale celorlalte expoziții ale noastre și mai ales turul virtual al expoziției permanente a Muzeului Județean Ștefan cel Mare din Vaslui. Sperăm ca altă dată să fie mai multă lume și fizic, nu numai dincolo de aceste ecrane. Ce putem să mai spunem? Sănătate tuturor și să ne vedem sănătoși la următoarea noastră activitate. Sunteți bineveniți întotdeauna să pășiți pragul Muzeului Județean Ștefan cel Mare din Vaslui, fizic sau virtual. O zi frumoasă în continuare și vă așteptăm la activitățile noastre cu tot dragul. Mulțumim.